Am cântat vreo 20 de minute. Aceleași acorduri. Să le dea Dumnezeu sănătate cursanților mei care mi-au cumpărat acest ukulele de ziua mea. Acum niște ani buni. La inițiativa lui Cati. M-am gândit să fiu recunoscător, să spun chestia asta. Tot cursanții mei mi-au cumpărat și un cuptor electric. Nu știu cum, dar mi-au identificat nevoia. Da. Da, am vrut să nu închei seara până când nu spun lucrurile astea. Acum o să mă întorc fie la acordurile mele, fie la tăcerea mea. Că cine n-are ceva înțelept să spună, să tacă. Sau să abereze, ca mine. Apropo, cred că m-am mai relaxat în fața camerei. Sau am început să joc. Nu știu, mă rog. În fine. Hai.